ședința Consiliului Local Ordinar din luna iunie 2022, convocată prin dispoziția primarului numărul 132 din 21 iunie. Suntem statutat, ședința legal constituită, fiind în prezența majorității Consiliului Consiliului Local, care îl puteți Consiliul Local, îl puteți primar. Aș dori ca pentru bunul mers al ședinței, datorită faptului că Domnul Vasile este în spital și a fost ales președinte de ședință, să facem propuneri pentru alegerea unui alt președinte de ședință pentru următoarele 3 luni de zile. Pentru că la dânsul cred că lucrurile astea nu știu dacă să prelungească, dar e bine așa ca să putem noi să le facem treaba. Vă rog dacă aveți propuneri. Ai propuneri? Hai să facem. Ok. Ok. Să trecem la ordinea de zi. 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea de contele pe mijloace de transport ale cartelor didactice pe luna mai. 3. Proiect de hotărâre privind acordarea unui stimulent financiar pentru nou născut în cuantum de 1000 de lei. 6. 4. Întrebări în întrebări diverse. Domnul primar, vreau să-mi vă Având în vedere că mai a fost pus la curent cu ce este la ordinea de zi, trecem la primul punct pe ordinea de zi și anume proiect de hotărâre privind aprobarea de contrări contravalorii călătoriei pe mijloace de transport ale personalului didactic la școala gimnazială Strugar pe luna mai, în sumă de 3.442 de lei. Care fiecare dată avem anexat dosarul care cuprinde tot ce este necesar pentru recontare. Dacă sunt întrebări, se pune la vot. La punctul 3? La punctul 3, de fapt, noi la punctul 2 am zis și am zis că dacă este, noi o convocăm direct cu 5 zile înainte, dacă este, da, eu știu, cu următoarea zi după ce este convocat să l-am dat, că n-au apărut în unul oficial și de aceea nu mai are rectificat. Pentru punctul 3 de ordine zi, avem proiectul de hotărâre prin acordarea unui stimulent financiar pentru nou născuți în cuantum de 1000 de lei, net, pe fiecare copil nou născut în parte. Avem în vedere raportul de specialitate, raportul de aprobare și partea legislativă care ne stă în sprijin. Și la articolul 1, noi am propus, se aprobă acordarea unui stimulent financiar pentru nou născuți în cuantum de 1000 de lei, pe fiecare copil nou născut. La articolul 2 se aprobă metodologia pentru acordarea stimulentului pentru nou născuți, prevăzut în anexa 1 ca parte integrantă din această hotărâre. Articolul 3, cu duce în atâmire, se acinează primarul comunei.
Domnul principal de printe, la articolul 4 prinții autorilor va fi adusă la cel interesat și publicată pe pagina Sofie de internet prin criza secretarului general. Ca anexă, metodologia pentru acordare a sprijinului financiar, la articolul 1, beneficiază de prezenta metodologie, mama copilului sau a copiilor nou născuți cu domiciliu pe raza comunei Struga. La articolul 2, depunerea cererii și documentelor obligatorii. Cere actul de identitate, certificatul de naștere a copilului sau copiilor, acte de stare civilă, părinți, cerere, extras de cont pentru efectuarea transferului lunar. Articolul 3, etapele analizării dosarului și atribuțiile personale prin gestionarea acestui servicii sociale. Sub punctul 1, se pot depune documentele care atestă eligibilitatea compartimentului de asistență sociale. Și la subpunctul 2, reprezentanții compartimentului asistență socială vor întocmi proiectul dispoziției privind acordarea stimulentului pentru nou născuți. Condițiile pentru acordare la articolul 4, mama copilului sau nou născut, copilului nou născut care solicită acordarea stimulentului să aibă domiciliu pe raza comunei Strugari de minim un an de zile înainte de depunerea cererii. Se acordă o singură dată pentru fiecare nou născut, iar în cazul copiilor gemeni se acordă pentru fiecare copil în parte. Nașterea, la punctul C, nașterea s-a registrat într-o maternitate din România. Adică, așa ne-am orientat noi, dumneavoastră, dacă îmi indiți altceva, la articolul 5, nu beneficiatele preprezentei metodologiei persoanele invalide nu se încadrează în criterii de eligibil, de eligibilitate, au depus dosar incomplet sau acte care fac obiectul dosar nu sunt valabile, mama este minoră și la punctul D, nu au respectat termenul de punere a cererii. Articolul 6, dosarul se soluționează în termen 30 zile de la data de strângere la compartimentul de asistență socială a comunei. Atât. În spate există raportul de specialitate și raportul de aprobare. Aici, dacă puneva să aveți discuții. Da, primul rând, cred că nu este nevoie numai la mamă, ci și tatăl vostru de prin ce vrei ca să beneficieze de banii aceștia. Și așa că o propunere. Acum 3-4 zile am vorbit despre asta și vă mulțumesc, domnule primar, că ați avut în vedere să creștem natalitatea comunei Strugari. La anul trecut s-au născut doar 6 copii, în comparație cu... În comparație cu anii trecuți, care s-au născut 11, 12, 13, da. Noi deja subvenționăm cadrele didactice, cel puțin 40.000 de lei pe an. Și cred că ar trebui o leacă suma asta de 1.000 de lei, este prea mică pentru treaba asta. Da, eu aștept propuneri din partea colegilor sau să fie susținută, dar... Eu propun 2.000 de lei, nu 2.500 ca la Bacău, dar 2.000 de lei cred că este o... este un stimulent necesar pentru dezvoltarea comunii, pentru că în 2021 s-au ajuns la 6 copii. Nu știu până acum, domnul secretar, cât... Aveți interes că m-am pus în spate, eu am consultat... Deci, anul ăsta. Nu, anul ăsta, corect. Anul ăsta, nu avem o evidență, când am cerut prezență preliminară. Deci, ai făcut eu 4 ani zile, am trecut în raportul meu, nașterile la nivelul comunii Strugari. Și undeva... Oricum, sunt foarte puțini, că dacă îl comparăm așa... Este o linie de ședință, vedeți că acolo sunt singure clase, cu toate relația comunii anului. La 6 copii. Păi chestia asta vor fi. Anul trecut, dacă vă uitați în raportul meu, am plecat undeva la 13 naștere, parcă, și am ajuns undeva la 6 în 2021. Nu mai țin minte exact. Ideea este că motivația există, baza legală există, rămâne numai dumneavoastră ca for deliberativ să cuantificați cuantum, valoarea pe care se dă mamei în special, dar bineînțeles că cererea poate depune și tatăl. Mama poate este cu copilul la spital sau mama este... Că sunt cadrul secretar, sunt cadrul în care copilul se crește numele tatălui. Și atunci... Aici este normalitatea de lumea tatălui.
Dar sunt puțini cadre care poate să trebuie de conducere, doar mama. Pentru că, pentru cei care nu sunt... Și oricum mama trebuie să fie. Cum mama, nu știu de fapt. Dacă mama e... Este liniuță, deci ca să știți... Nu este o problemă. Întotdeauna avem mamă, nu întotdeauna avem tată în acul de stare civilă, ca să știți. Din profiția de plurimii. Ideea este, dumneavoastră trebuie doar, deci aveți cazuri, motivația, prevederile legale, nu e un lucru rău. E stimularea creșterii natalității sau măcar încercați să suma de 2000 de lei. Dumneavoastră, în Consiliu, stabiliți, propuneți, dar eu am făcut acolo 1000, dar am zis că nu sunt mânut de când. Dacă îi încurajăm, să îi încurajăm să facă treabă. Apoi de treabă, ce facem pe 1000 de lei? Să spunem la 2000. Dacă la Bacău 2500, dacă la Bacău 2500, ar trebui și noi 2500, și noi suntem oameni. Că nu mai avem la Bacău. Dar ar trebui să fim egali, băi, toți suntem bani. Este impresie, dar nu sunt ce buget are Bacău, ce buget are sau unde de pe la anul se nască. Nu s-a asta. La anul se schimbă. Nu te stai bani. Păi dar se nască la anul și poate e bugetul mai mare. Noi suntem de acord pentru suma de 2000 de lei. Noi am propus 1000, probabil, pe dumneavoastră o să spuneți doar 500 de lei. Dar dacă este într-adevăr în favoarea creșterii copilului și la cel puțin 100 de lei aproape în gunoiul, care oricum îți trebuia să la chidi. Da. Și sigur, spune, deja nu mai e 2.800. Atunci pentru 20 de luni e la celor necesare, pe care în prima fază a lui. Și cum îl trebuie. Supunem la vot. Varianta care are cu 2.800. Da. 10 din 10, da? Ce se întâmplă cu societatea asta care face apa și care au întâmplat smugare? S-au retras, au plecat, au lăsat tubul alea din delta acolo. Cetățuia este jalnică, chiar dacă domnul primar s-a opus aici o leacă de balastră, dar e jalnică. Eu am stricat două cauciucuri numai care intra pur și simplu piatra vinierii. Deci eu nu știu cum procedați, dar vreau să se refacă drumul care a fost. Deci nu sunt mulțumit deloc. Și nu are așa la fel. Deci unde au făcut băieții ăștia, au făcut numai dezastru. Plus că mai este o problemă care am sesizat-o. Deci la mine la poartă, canalizarea este plină cu apă. Dacă vreți, facem un live și o să dăm ca să vadă toată lumea că este plină la ora actuală cu apă. Ce se întâmplă acolo, cum a fost executată, nu știu, dar ne-a lăsat valtă, după cum se vede. Canalizare unde ați văzut în conducte? Nu, în canalizare, în gurile din canalizare. Îți spune cu apă, curg apa din ei. Adică, comunicarea cu altă ca să... Care altă mai dinare? Pentru că acolo este capăt. Păi da, dar eu o să ai... Și eu când o să fie dată la curte, în folosință, unde se va duce? Pe drum, pe șansă. Nu, nu. De la 4 zile din da. Tot ce va veni din sat va fi pompat spre strugare, pompat. Pompat. Deci nu vine prin clădiri. Cum ar veni capăt din mijlocul. Iar asta s-a spus satinea. Acum, o să pompe. O să fie pompat pe țeapa aia de 5 cm grosimi toate toate dejecțiile de la populație. Da, nu se poate, deci în fizică. Suntem mai jos, mai jos. Juzia, mai juzia. Deci tot ce mai jos, atunci se creează un pompe. Înțelegeți? Nu știu că e mai jos, dar trebuie să trebuie la foară.
sunt un zeu. O să puteți să ducem și vă zic tot o să avem de apă și canalizare. Bănesc aici la primărie. Da, normal că vreau să vă vedeți în băi. Există un exemplar și aici și nu poate vedea. Într-adevăr, pentru diferența de nivel de acolo și până aici, cum îi spunem noi, la, la cârn, așa, în deal, sunt de pompare care prelua tot ce înseamnă cetățuia și va pompa până iar va fi cădere spre Nadișa. Și la Nadișa, într-o stație de repompare, după Nedelcu, după Sorin, acolo, ca să depășească iar denivelarea de Nadișa. Deci, în stația, așa, așa este prevăzut. Noi avem promisiunea că de luni vin la treabă domnii de la, de la firma care execută lucrarea. Au fost perioada asta de re-adiționare și așezarea valorilor. N-au vrut oameni să vină la treabă, pentru că atunci când vine Curtea de Conturi să vorbește că se așteaptă să se facă modificarea, că și ei stau cu, cu, să spun, materia primă, cu materialele necesare pentru canalizare și pentru emisiune. Și vor să facă toate achizițiile la valorile noi care sunt contractate. Să nu se vorbească atunci, exact cum s-a descoperit în Curtea de Conturi și a, eu cum anticipat Curtea de Conturi, spunând că, băi, ați așteptat cu marfa, adică voi v-ați cumpărat marfa, s-a așteptat să se majoreze prețul și mai ați în piață. Se cumpără la prețul care există. Domnul, este cazul să pentru țările pentru canalizare se vor de la... Aleas, nu, domnule, aleas de contate. Nu, nu, pentru rest de... Pentru rest de plată. Pentru rest de plată. Aleas de plată. Dar e vorba de manoperă la valoarea care s-a... Manoperă, da. S-a actualizat... Întârzirea cu altă cântă de fiecare au cu cine lucra. Motorina și în martie, tot la fel ca și acum, aproape, aproximativ. 50 bani. Ce important este discuția asta, că există promisiunea ca din luni să se întoarcă la activitate. Să sperăm că vin, să sperăm că finalizează, să sperăm că... Au cerut o mână la nimeni? La contract? Prin ordonanță de guvern, de asta s-a și sistat lucrările, pentru că guvernul o conștientă. Dar eu, societatea asta mai desfășoară activitate la HMIU și au alte lucrări. Toate societățile au contract. Nu, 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 dar aici acolo. Au relocat oamenii, au așteptat să finalizeze aici actele adiționale, acum actele adiționale sunt finalizate și a trebuit de luni să doar la treabă, să-și reie activitatea conform noilor prevederi legale. Pentru că era contract, într-adevăr, nu mai putea fi executat la valorile economice care era prevăzut la data încheierii contractului. Și atunci ei au așteptat adiționarea, au așteptat semnarea, pacăfarea. Da, nu mai știu, era când s-o mărit. Cu cât s-o mai mărit? Cum mai știu? 21%. Pentru că știu, ai să mai făcut valoare. Valoare în alta adițional cu măririi de preț. Valorile care se măresc se duc, eu știu, cred că într-un de 40%. Valorile care se măresc sunt săptămânale. La fiecare săptămână se adiționează valorile. În funcție de entitate care NSE-ul, de la data asta ordonanța cu miliarde. Costăm 6-200 miliarde. 200? Da. Să spuneți, din 40%, era 150 până acum, cu 40, 90, 100 miliarde. Poți. Depinde ce se întâmplă. Poate să măresc cu 40 miliarde. E perfect. Aici este că dreptate. Satul de cimentul îl cumpăram cu 180 și acum îl cumpărăm cu 280. Nu e așa mai diferență. Dar cum ești? Nu. Dar și din ce vă mărește pretoa? La fiat? La fiat, dar nu se folosește. Nu, dar ți-am spus să am dat un exemplu. Mă gândesc pe ceea ce s-a mărit. Nu vorbesc. Toate materialele s-au făcut. Noi nu suntem. Noi ca și primării vrem să fie cât mai ieri. Vrei, dar sunt mare. Noi vrem să fac
facă infrastructura, asta e desiderat un lucru care trebuia să facă, că până la urmă suntem doar niște intermediari la plătiți, să știți. Nu se dădat, din urmă nu o să facă, prin cetățeni care se vor acorda la Apu. Nu mai vorbim că datorită indicele demografice poate să existe restul, că facem o investiție care nu este fezabilă, dar eu cred că... Pentru că am avut cetățeni care au spus în felul următor, n-au fost informați sau nu au fost întrebați dacă vreo programă s-a realizat. Corect. Dar care e răspunsul administrației, nu? Răspunsul administrației este în felul următor. Creăm infrastructură în speranța că vom avea populații, vom avea servicii. Cum? Dacă nu răspundem în niciun fel, cum crește populația sau cum aducem oamenii? Deci, consider, dar m-am întrebat de fapt un pic oamenii și este nevoie. Comuna Sădoi avea nevoie de drumuri, în primul rând. Așa, domnule, da, mă, nu se apare asta e discutabil. Dar doar înainte, nu urmă să vigilați. Asta este discutabil. Problema o să fie în felul următor. O să ai această canală, a care este, și după aceea trebuie să faci finanțare. Prin, eu știu, guvernul, să spunem așa, a prevăzut că niciodată nu o să facă branșare oamenii decât de la nivelul proprietății în comun. De asta, prin PRR, prin Programul Național de Reziliență, există posibilitatea, și am văzut că a apărut chiar țările astea, prima branșare. Prima branșare și la canal, prima branșare și la gaz. Da. Deci, se suporte... guvernul vor proiectele care se vor desfășura, ai tras apă și canal, acum o să vină și o să facă la poarta lui Mangano o branșare la nivelul proprietății, da? Depinde de el de acolo dacă se duce în curte. Pentru că valorile, trebuie să fim foarte corect, valorile care se estimează în ziua de astăzi sunt între 8.000 și 10.000. Deci o acordare la apă și canal, banii ăștia au... Deci eu am spus, de asta apă, canal, gaz. De asta ei, la nivel de țară, la nivel de guvern, bă, noi am dus-o acolo. Cine o folosește? Trebuie să-i favorizăm într-un fel. Hai să punem, prin proiectele care se vor desfășura la nivel de guvern, prin PNRR, să le dăm posibilitatea oamenilor să-l ducem pentru fiecare gospodărie în parte la nivelul limitei de proprietate, la gata. De acolo, dacă vrea să vină, sunt doar cheltuieli care le suportă omul de la branșamentul nostru a țării în curte. O singură întrebare mea de-aia. Când credeți că se va finaliza apa și canalul? Noi avem prelungire de contract 12 luni. Deci, trebuia să fie finalizat la sfârșitul octombrie anul ăsta. Da. Încă 12 luni, de acolo așa, dar mai are încă 12. Și am 12. Și nu vreau să nu știm. Noi avem 12 luni de zile. Dacă în cele 12 luni de zile nu se vor finaliza, apoi încep cu penalități, încep cu alte... Încep clauze contractuale să clauzele contractuale încep să-și facă... De cât o să poate prelungi? Poftim? De cât o să poate prelungi? Pentru că asta e a doua prelungire anul ăsta. Urmează o pasiune, să urmă și a treia. Păi nu poți mai mult de 24 de luni. Deci prelungești o dată 12 și o dată 2. Exact, pentru că trebuie să intrați în autorizația de construire. Ei, legea 50, autorizația care ne spune foarte clar cum prelungim, în ce condiții prelungim. La oricare autorizare, teoretic, ar trebui să fie realizat la 31 octombrie, 2020. Teoretic, cred că e 24 ani de zile la început cu primii semne. Da, domnule, ce să vă zic acum, acolo, un pat ușor de lucru. Așa ar fi teoretic. Practic, viața ne va da un răspuns. Ce să vă zic? E ca și în familiile noastre. Câteodată îi propunem ceva, reușim de fiecare dată. Așa e și aici. Sunt. Numai că e la nivel mare. Sunt case care sunt începute, sunt la roșu, altele sunt doar la placa de deasupra masacrei. Da. Noi sperăm să fie bănuți, să o ducem la cap. Sperăm. Mai sunt întrebări? Da. Dacă nu declarăm închis ședința, vom...